la noi cu suma asta de 1.150.000 subvenție din 2000-2004, de când am venit la capitolul 40, gând 111. După aceea urmează transferurile curente, reprezintă subvenții de către instituțiile publice finanțate parțial sau integral din venituri proprii și subvenții sau pentru sănătate, tot ce înseamnă marș pe transferul. Ce dau eu transfer? Inclusiv instituțiile noastre. Și la sănătate, 130, am zis că în situația în care preluăm, se ridică bugetul, o bază de așteptare. Deci se pune problema ca din iunie să se Da, în preia. momentul când apare legea, se pare... Dar și suplimentezi bugetul? Da, da, în momentul când apare legea. Și de unde suplimentezi? Ce să preiei? O vedea unde pot suplimentar. Dar... Dar nici nu vorbim prostii, mă, și Eu am avut o discuție. Nu vorbim prostii, vorbim În realitate. momentul ăla... Doamna, așa vorbești și dacă crezi că noi suntem în stare orașul să... Asta am întrebat. Pentru că s-au pus probleme. Se preconizează și învățământ în Dacă pe știți atunci că nu niște știu. duminică, a fost una din mari Lasă, probleme. Bușteni, Apoi, domnule, eu trebuie să o luăm în calcul. Nu luăm în calcul, Nu poți să nu iei în calcul. dar nu suntem în stare, doamna Pușa, să Păi ținem dacă se așa pune ceva. problema, tocmai de aia. Doamna, nu spune că nu sunt stare, că este în stare și spitalul să țină singur. Nu, dar e vorba de profesori. E vorba să se mai găsească medici care vor să muncească, nu e o problemă, își face venitul. Nu se poate. Domnul Negrea, Nici care nu se eu vreau să-ți aduc aminte că aminte aici ne-ai prezentat un plan de reabilitare a spitalului extraordinar. Așa. Și spitalul merg mai în jos, nu mai în sus. Unde? Dar nu vorbiți minut, domnule. Care? Deci în moment, nu vorbim de cunoștințe de cauză. Deci în momentul în care eu am plecat de acolo, spitalul a ajuns pe zero cu datoriile la absolut la tot mai puțin medicamente. Și ce era în litigiu dosarul celor 9 asistente pe medicina muncii. Deci gaz, apă, curent, toate datoriile erau la zi. Pe da, domnul. Vei și spune la... La cine? La Refigonia asta. Eu îți aduc agent Da. care numai filme pentru radiologie nu le-ați plătit de 3 ani de zile. Spune-o. Ce, domnul? Filme. La ce? La radiologie. Păi da. Filme care s-au plătit alea vechi? Filme. Da, domnule, zic că eu am semnale. S-au făcut proces verbal și s-au refuzat la plată. Care e problema? Deci la materiale sanitare și medicamente și acolo s-au recuperat un local de migratorii. Deci nu fac așa, că vorbește de condiție de cauză. Rămânem dacă e așa. Ce? Rămânem. S-a de trăit cu hârtie. Nu, bine. Mereu am văzut și pictat și dacă e așa, eu rămânem pe hârtie. Eu vorbesc, dar dacă nu știu mai bine, nu vorbesc. Păi da, aveți ce treabă. Aveți 8 miliarde de datorie. La ce? Dom'le, acum mai are ceva. Deci de ține când am plecat, eu de acolo ți-am spus ce am făcut când am plecat. Păi dacă nu s-o plătit un leu la apă, nu s-o plătit un leu la gaz, nu s-o plătit un leu la canal, pe normal că acolo s-a ajunge. Întreabă pe cineva de ce nu plătit un an de zile. Că, într-adevăr, așa sunt și eu. Dar după ce am plecat. Sigur. Nu dau nume, dar... Am avut o discuție cu domnul ministru secretar de stat Irimie de la Sănătate referitor la preluarea spitalelor și eu i-am propus varianta ca la Zlatna, dacă reușim să gătăm odată cu circul sub fosta clădirea Ludoja, să înființăm un spital de boli cronice pentru tot județul Alba. Ideea la care o zis că se aliniază fără niciun fel de problemă, îi se pare o idee bună, pentru că i-am explicat și erau destul de teme. Că aici a fost un bazin minier mai mare, cu abruz roșia montană și așa mai departe, și la noi a fost și combinatul metalurgic cum a fost și sunt mulți cronici în zonă și atunci ar putea funcționa un asemenea spital pe tot județul Alba. Și au zis să discutăm lucrul ăsta și în Consiliu și dacă sunteți de acord și dumneavoastră, să-i facem o adresă, să o transmitem la Ministerul Sănătății în ideea de a se realiza un asemenea spital la Zlatna, finanțat de Ministerul Sănătății și nu de buget local și... Cu restul, ce ați gândit să se întâmple?
Urească ce? Păi bolile cronice sunt una și bolile acute sau orice altă boală e altceva, care nu se încadrează în... Ne duce și la spital la O stație de urgență ca lumea. cu stație de urgență, cu tot ce trebuie, absolut. Dacă nu-i poate ține și aici... Din Malta, Spitalul Universitar în București face un ceas. Mai puțin. Deci Ministerul, după lege, nu are voie decât să finanțeze investiția. Forma de funcționare și alte tot altceva, că nimeni nu de bani să funcționeze. Sigur că nu. Deci ce ai produs, te duci la casă, îți decontează serviciile. Dar Ministerul nu mai investește decât în investiții concrete. I-am explicat că noi nu Deci nu finanțează putem să finanțăm. activitatea zilnică. Deci ai cu totul altceva. Când acolo mai este. Odată, chiar o dată exerciții de spitale cu 2 doctori, cu un doctor. Dom'le, dacă apare legea ce o susține Ministrul Sănătății, oricând ne opunem noi Consiliul Local, nu avem nicio șansă să ținem spitalul ăsta, iar ca dacă trece în sub ordinea noastră, dar să mă spune, domn primar, poți să ții un spital? Asta e de spital. Nu se poate lua nici măsuri ca să funcționeze acest spital. Păi dacă nu se poate realize cum? Dar bani, e normal că orice face cu asta. Dar nu se poate de la spital. Câți doctori sunt 3, 4, 5, să se pună tot umăr la umăr, să facă Daniele, ai pe Ce? spitalul. Dacă este interes să facă, se poate. Daniele, ai pe spitalul. Dar dacă într-un spital care e casa de asigurări îți dă pentru un om care are congestie pulmonară, îți iei atâtea medicamente, atâta mâncare și atât, și într-un loc de mâncare îi dai ceai, zahăr. Ce dai ce ai deja? Dacă nu sunt bani. Dacă nu fiecare om, fiecare patru, internează de 78 de ani, deci el nu se interese să interneze la Asta ce ori cu banii de mâncare? Banii de mâncare și împotriva lor. banii de mâncare și în primul rând trebuie să luăm măsuri împotriva medicului și la sclav. Dom'le, o faceți treaba dacă nu lăsați în pace, dacă pasă. Nu-și bate condiții de lucrători. Sau că vin în pace de să duc și o devasări că să iau. Asta e cam de ce ăsta. Dom'le, totul se poate dacă... Să chemăm doctorii încoace și cu organic și așa. Dom'le, vrei să faci, dacă faci, dacă nu, lasă-i în pace. Ce înțelegi, domnule, dacă vrei să faci treabă? Pentru ca să fie o să... Dar ce înseamnă vrei să faci treabă? Să se interneze oameni, să aducă bani de la casă de asigurări. Da, deci să aducă bani de la casă de asigurări. Singurul mod de a aduce bani Să internezi un bolnav care nu are ce mânca și care nu are medicamente. Acum, dar din bani Și se care salvează. bolnav trebuie să-și cumpere medicamentele și care trebuie să-și aducă mâncare de acasă. Cine îți vine să stea? Să vadă cât ești de frumos? Sunt de acord cu asta. Dacă îți dă care să plătă 7 milioane și 8 milioane, nu se cadrează bolnavul și să se trăiască cu banii aia. Păi acolo trebuie să nu te... Eu ce vă stă spun? Eu știți cu bolnavul. Nu e contat nimic. Ăsta nu are ceva dacă nu mai poate fi orașul ăsta. Dacă managementul înainte a fost bun și a ajuns la În primarul, în mintea mea, ca consilier, eu am fost să iei măsuri. Suntem 15 consilieri, hai să o stărim o dată. Dacă nu e putem, deja dacă nu e putem băta. Deci noi am discutat și ieri treaba asta. La ora actuală, cum se funcționează, la cazurile care sunt aprobate, cam deja s-au ajuns la 10-20% cât s-au suplimentat cazurile, cam 10-20% din cazuri, deja sunt bani care depășesc cheltuiala cu salariile. Deci cam asta e partea cât își permite la ora actuală cum funcționează spitalul să plătească celelalte cheltuieli, întreținere și medicamente. Dar dacă se mai angajează sau se mai aduce minim un medic, fiindcă paturile sunt, automat, dacă se mai aduce un medic, se poate suplimenta cu încă 50-60 de cazuri lunar. Și în acest moment, și în acest moment, luați o medie de 7-8 milioane pe caz, media de 8 milioane. Cât ai voie să iei ca să iei internezi? Câți bolnavi ai voie? Deci la ora actuală este, deci la ora pe secția de interne cu 29 de paturi, se poate până la 100 de cazuri. Dar nu se fac 100 de cazuri, se fac numai în jur de 60 ceva, 70 de internări. Deci automat 30 de cazuri lunar se pierd. 30 ori? 240 de milioane care poți să iei mâncare, Eu ce vă spun, atunci aceste 7 cazuri de la 20 la 29 sau 29 paturi nu afectează secția de interne, se poate înființa o nouă secție. Și acolo automat... O singură condiție. Cu care? Să fie medic. Exact, asta e. Ați reușit în activitatea noastră de manager, ați reușit să aduceți un medic în plus.
Era pe V-ați grăduit, sunt de acord. Da. Ați reușit? Doamna doctor, că am reușit, că n-am reușit. Am Deci reușit știți, să nu domnule, am ajuns domnule, datorie la zero. Și asta